dedicat o mare parte din viață bunului ei mers. Le mulțumim pentru prezență. Dintre dânsii, o parte sunt și foștii mei dascăli și sunt onorată să-i am astăzi alături, să le mulțumesc în nume personal și să le pot spune că sunt mândră că au fost și dascălii mei. Dați-mi voie ca numele celor care astăzi suntem grupul școlar Gheorghe Pod de Băsesc să le ofer simbolic recunoștința noastră prin acordarea a unei diplome de onoare, alături de un cadou oferit prin bunăvoința doamnei director general al SC Silvana S.A. Bodea Marta cu mulțumiri. Și îi voi invita să urce pe scenă ca și generații de școli de astăzi să vadă niște adevărați dascăli. Se acordă diplomă de onoare doamnei profesor de biologie Zoica Viorica. Am sperat că este aici. Sperăm că va veni. Doamnei profesor de chimie Stan Maria Misa, care ne pare rău este bolnav. Doamnei profesor de biologie Coroga Maria. Doamnei profesor de limba franceză Cordea Maria. O invităm pe scenă. O cunoaștem foarte bine toți. Domnului profesor de limba și literatura română Mocan Augustin, care este la Slobozia, este alături de noi cu sufletul și care va veni în mai. Domnului profesor de fizică Gheorghe, îl invităm pe scenă. Domnului profesor de limba rusă, Borca Eremia, îl invităm pe scenă. Domnului profesor de geografie Mureșan Gheorghe. Domnului profesor de istorie Pop Ioan. Domnului profesor de limba și literatură română Becheanu Victor. Domnului maestru instructor Hunyadi Emeric. De asemenea, se acordă câte o diplomă de onoare și doamnelor care au fost în serviciu administrativ al școlii, fără de care nicio școală funcționează cum trebuie. Bineînțeles, le mulțumim din suflet că au fost oamenii ai acestei școli. Doamna Vlaica Marta, îmi pare rău. Doamna Sechenaci Rozalia, o invităm pe scenă. Doamnei Paichi Șirina și domnului Poviorel. Da, și îmi cer mii de scuze, cu dedicație specială, o diplomă de onoare domnului profesor de matematică Pop Gheorghe.